Iura, ce se mai aude acolo? Întrebă soția, îngrijorată. Ce a spus doctorul? Aștepta răspunsul cu inima strânsă. Nimic, se înfurie soțul, pentru că nervii lui erau la limită. Când i-am spus că mama susține că i-a căzut o mână, el a dat din cap. Nici măcar nu am vrut să vorbesc despre restul, pentru că el ar fi sunat imediat la spitalul de psihiatrie. Așa ceva nu poate spune un om normal. Așadar, Zoia Petrovna a ajuns în spital. Cu ce, de fapt, era încă neclar, dar toți vecinii știau că este grav bolnavă, că săraca femeie nu a supraviețuit decât pentru viața ei. La început, trebuie să precizăm că toate bolile ei mortale au început din momentul în care Iura s-a căsătorit cu Anna și nu i-a spus nimic mamei sale. Aici a început totul. Primul ei diagnostic, pe care și l-a pus singură, a fost formulat astfel: din oasele ei a dispărut măduva osoasă. În general, Zoia Petrovna a încetat să mai meargă. Mai degrabă, spunea tuturor că se prăbușește, uneori stătea, bârfea cu vecinele pe o bancă lângă intrare și, cu lacrimi în ochi, se ridica. Uneori, în fața tuturor, își pierdea conștiința. O durere atât de mare din cauza lipsei de măduvă osoasă nu poate fi suportată așa, nu? Nu a funcționat. Iura i-a spus imediat soției că nu va fi în casa mamei sale. Au rezistat 3 luni. Printr-un miracol, Zoia Petrovna s-a adaptat la lipsa măduvei osoase și a început să meargă normal. Uneori, vecinii mergeau să cumpere produse, iar aproape toți erau mai în vârstă decât ea, dar asta nu o deranja deloc. Apoi, asupra acestei femei sfinte a căzut o altă nenorocire. La un moment dat, Zoia Petrovna a pierdut-o rinichi. A stat o săptămână în pat, gemând. Vecinii au vrut să cheme un doctor, dar ea nu a permis. Se pare că timpul meu a venit, spunea ea cu ochii închiși. Vă rog, lăsați-mă să mor în liniște. Desigur, toate acestea au ajuns imediat la fiul ei. De ce nu la fiica ei? Ei bine, despre asta vom afla puțin mai târziu. În general, Iura a venit. Se uita la obrazii mamei sale și se înfuria în interior. Îți dai seama ce se întâmplă cu o persoană care are probleme cu rinichii? Ei doar țipă de durere, își pierd conștiința, a spus el cu răutate. Nu, în loc să fie mândru că mama este atât de puternică. Zoia Petrovna și-a strâmbat fața. Mândru de ce? Că mama mea este mincinoasă și escroacă? Tânărul nu a rezistat. Și tu, în afară de dispreț, nu meriți nimic altceva. Vecinii îmi sărută mâinile. S-a enervat și s-a așezat brusc pe canapea. Mă consideră sfântă. Vin la mine pentru binecuvântare. Ei bine, bine. Și nu-i nimic că nu poți face mișcări bruste cu un astfel de rinichi. Fiul și-a luat geanta și a ieșit din apartament. Doamne, când vei mai avea parte de asta? Nu doar că mi-a stricat nervii toată viața. Acum vrei să-mi distrugi viața complet. Nu-ți voi permite să faci asta. Iura, așteaptă. Auzi o voce slabă a vecinei. Iura, trebuie să faci ceva cu mama ta. Săraca femeie suferă atât de mult. Dar de ce nu ați chemat ambulanța, binefăcătorilor? Se uită el cu dispreț. Baba Nura, măcar tu nu minți. Câți ani ai? Știi bine cum este mama mea. Ați alergat în fața ei ca servitori atâția ani. Anticrist! Țipă bătrâna. Cum poți vorbi așa despre mama ta? Ea este sfântă pentru tine. Ei bine, atunci trăiește cu această sfântă și lasă-mă în pace. Strigă el pe drum, pentru a nu-i spune bătrânei lucruri urâte. Așa a trecut Iura aproape 1 an și jumătate. A făcut tot ce a putut pentru a nu se implica în jocurile Zoiei Petrovna. În acest timp, ea a mai avut 3 boli ciudate. Și cum mama nu avea încredere în medici, toți au crezut diagnosticele ei. Adevărul este că avea și dușmani încă din tinerețe. Să spunem adevărul, Zoia Petrovna nu era prea iubită de mulți. Era zgârcită, egoistă și scandalaghie, iar motivele erau multe. Ei bine, să începem cu faptul că a fost căsătorită de 3 ori. Primul ei soț a dat-o afară pentru că a găsit scrisori de dragoste adresate soției sale. Zoia a trăit cu el 1 an și nu a rămas însărcinată. A fost în alt oraș, dar printr-un vânt, această poveste a ajuns acolo unde s-a stabilit eroină noastră, după mulți ani. Desigur, Zoia a negat totul, a fost o minciună. Primul soț a abuzat-o, a bătut-o, așa că ea a plecat de la el. A doua oară s-a căsătorit mai bine, dar nici aici nu a mers. După 6 luni, căsătoria s-a destrămat, nimeni nu știa din vina cui, iar atunci Zoia a decis să-și ia fericirea în propriile mâini. În general, a găsit un bărbat pe care putea să-l manipuleze.
O problemă era că era căsătorit. Zoia nu s-a lăsat descurajată. Soția lui Matvei era însărcinată în luna a treia. Zoia a făcut totul, și Voila aștepta și ea un copil de la amant. Îl incita pe soț împotriva soției prin toate metodele. Matvei a început să-și bată soția. Zoia spera că astfel soția lui va pierde copilul, dar Marinca nu doar că a supraviețuit, ci a și născut o fetiță. Din păcate, acest lucru nu a împiedicat-o pe Zoia să distrugă familia. Matvei s-a căsătorit cu ea și s-a mutat în alt oraș. Aici a continuat povestea ei. În scurt timp, Zoia a născut o fetiță. Nu se poate spune că acest lucru a trezit în ea vreo emoție maternă. Zoia era prin natura ei un vampir, așa că din apartamentul lor ieșeau frecvent țipete de scandal, iar uneori și certuri și bătăi. Matvei a început să-și înșele soția, dar printr-un miracol se întorcea tot timpul la ea. Zoia avea o pasiune care l-a legat de ea pentru totdeauna. Așa a trăit Matvei până la 40 de ani, iar într-o zi, după un alt scandal pe care l-a provocat soția lui, pur și simplu nu s-a mai trezit, inima lui s-a oprit în somn. Ce mult a suferit Zoia! Aici și-au arătat abilitățile ei actoricești în fața oamenilor. Toată lumea compătimea femeia nefericită. Vecinii priveau cu groază cum își smulgea părul din cap, au salvat-o de câteva ori ca să nu se sinucidă. În general, aproape 3 luni întreaga casă a participat la acest spectacol, iar apoi, cumva, Zoia a început să-și revină. Trebuie menționat că zvonul despre soția nefericită care și-a iubit atât de mult soțul s-a răspândit rapid în jur. La Zoia veneau adesea oameni. Unii aduceau bani, alții mâncare, alții haine pentru fetița ei. Aceasta a fost o perioadă de aur pentru femeie. Nu a muncit aproape 2 ani. Toți alergau în jurul ei, încercând să o ajute. Să ne întoarcem puțin pentru a spune câteva cuvinte despre fiica ei. Tatiana avea 7 ani, iar caracterul ei se dezvolta mai rău decât al mamei. Zoia a încercat foarte mult să-i transmită moștenirea ei, astfel încât fetița a învățat foarte repede să mintă, să manipuleze și să-și atingă scopurile. În fața oamenilor era un adevărat înger, dar cu cât Tatiana creștea, cu atât mai vicleană devenea joaca ei. Și iată că în casa Zoiei Petrovna a venit o nouă nenorocire. A fost violată. Nu știa cine și cum, dar faptul rămânea. Era însărcinată. Zoia! Eu nu aș fi putut, se clătinau vecinele, să las copilul violatorului. Numai o femeie puternică poate face așa ceva. Ești pur și simplu un erou. Nu, ești sfântă. Nu mai există mame ca tine. Zoia Petrovna își lăsa ochii în jos. Nu voia ca meritele ei modeste să fie atât de înalte. Da, avea 40 de ani și era pregătită să lase copilul. Oare în situația ei putea acționa altfel? Așa că, la 12 ani, Tatiana a avut un frățior pe care l-a urât din primele zile ale vieții lui. Oare putea să facă altfel, căci mama a învățat-o să se iubească doar pe sine? Zoia Petrovna nu se ocupa prea mult de băiat. Adesea îl lăsa pe Iura fie la vecini, fie la prietene. Ultimele o ajutau mereu, deși Zoia Petrovna, de fapt, nu putea să se împrietenească cu nimeni în mod normal. Nu era în regulile ei, dar știa să profite de serviciile altor oameni. Se întâmpla ca Zoia Petrovna să stea pe bancă și să plângă. Rapid veneau la ea iubitorii de bârfe. Nu pot. Sunt obosită, își ștergea lacrimile cu mâna, Iura este încă mic, iar eu nu mai am putere. Fie-ți blestemat tatăl lui. Vecinii șușoteau și aduceau câteva bilete. Aceasta îi ridica rapid moralul Zoiei Petrovna și voia din nou să trăiască. În general, dragostea unei femei pentru bani nu cunoștea limite. Din păcate, noaptea vecinii ei iubeau să doarmă, altfel ar fi văzut adesea cum în apartamentul Zoiei Petrovna vine un bărbat. Deci nu, a fost odată un scandal. Mihail Potapici a fost cel mai urât dușman al Zoiei Petrovna. El a descoperit-o imediat. Nu putea suporta ticăloșile și era gata să se lupte cu ele. Vecinul a aflat despre amantul Zoiei și a vrut să o expună, dar vecinii proști nu i-au crezut, cum ar putea o astfel de femeie să mintă. Idioți! Ea vă împletește funii, a scuipat bătrânul de la etajul 3, ea este o ticăloasă. Tu, buștean putred, ai grijă de limba ta, îi făcea Zoia cu pumnul, altfel îți voi arăta. Ce? Îți vei trimite amantul asupra mea? Râdea bătrânul. Pe acest subiect, toate amenințările Zoiei Petrovna s-au oprit. Dar, în general, se poate spune că a trăit bine. Bărbații ei îi aduceau bani, contribuind mult și vecinii. Zoia Petrovna și-a organizat foarte bine venitul, lucra până la 3 cu 2 zile libere pe săptămână, nu se supra-solicita, iubea să se iubească. Ei bine, apoi Iura a crescut.
La 14 ani, a prins-o pe mamă cu un necunoscut în bucătărie. Tatiana, între timp, s-a căsătorit, știa despre aventurile mamei, dar nu-i păsa deloc. Principalul era să aducă bani. Băiatul oricum nu a simțit niciodată dragostea maternă, iar acum și asta. Și atunci Iura a început să-i facă scandal. Zoia Petrovna s-a temut că el o va expune. Din acel moment, bărbatul ei trebuia să găsească o casă pentru ei în weekend. Zoia Petrovna avea o tradiție. Mergea la piață atât sâmbăta, cât și duminica. Nu putea să care greutăți, așa că trebuia să dedice toate aceste zile cumpărăturilor. La 55 de ani, Zoia Petrovna s-a prăbușit brusc. Ultimul ei amant a plecat, iar femeia suferea. Pentru ea, acesta era al doilea aspect al vieții ei după bani. Trebuie spus că Zoia Petrovna nu mai dorea să se căsătorească. Își crease o reputație de sfântă. Cum ar putea să se coboare la un soț? Nu toată lumea trebuia să știe că este puternică și nu depinde de nimeni. Și aceasta a devenit atât o binecuvântare, cât și un blestem pentru ea. Pentru că lipsa unui cavaler a început să-i afecteze rapid mintea. Și, așa cum se poate deduce, în primul rând, de suferit a fost fiul ei. Iura putea afirma cu tărie că de la 15 la 22 de ani a trăit pur și simplu în iad. Mama a devenit complet insuportabilă și doar cu el. Vecinii, ca întotdeauna, se înclinau în fața ei. Nu-i credeți? Încerca să le spună ceva. Ea minte tot timpul și a avut bărbați, sunt chiar sigur că nimeni nu a violat-o. Atunci Iura a decis că nu o va mai compătimi pe mama. Ea l-a torturat complet. De multe ori a plecat, dar apoi toți acești binefăcători îl căutau, vecinii îl implorau să se întoarcă, pentru că mama era pe moarte. Iura era hotărât să pună capăt acestui lucru odată pentru totdeauna. Băiatul câștigase singur de la 16 ani. Mama nu-i dădea bani. El, se poate spune, hrănea familia. Pensia ei o ascundea de el. Din când în când, în apartament apărea sora lui mai mare și își făcea drepturile. Tu, nenorocitule, dacă mai aud că îți bați mama, te voi arunca eu de aici, îi spunea ea, iar apartamentul va fi al meu. Chiar poți să nu pretinzi la el, ești la fel de idiot ca și tatăl tău violator. Ea nu-l ura pe Iura cu toată ființa ei. Era gata să-l sufoce cu propriile mâini, dar ea nu era la curent cu situația. Iura era necesar Zoiei Petrovna. În acea zi, Iura și-a spus totul vecinilor și mamei. Desigur, ea l-a dat afară. Zoia Petrovna s-a temut de moarte. El putea să strice totul. Ar fi putut să-i creadă, iar atunci reputația ei excelentă ar fi fost distrusă. Nimeni nu ar mai fi înclinat în fața ei, nu i-ar mai fi adus cadouri, nu ar mai fi ajutat-o. Ar fi fost o adevărată catastrofă. Ține minte, nu mă voi mai întoarce aici niciodată, i-a spus fiul la despărțire, nu ești mamă, nu m-ai iubit niciodată, iar, de fapt, sunt chiar fericit de asta, pentru că nu-mi pasă de tine. Aproape 5 ani ai stat pe umerii mei, nu ai muncit nicăieri, iar eu am întreținut familia. Îmi ești dator, țipa Zoia Petrovna, te-am născut, trebuie să mă îngrijești. Dar tu m-ai îngrijit, în ochii lui ardea o flacără rea. Mi-am petrecut toată copilăria la Chivorotovi, da, la vecinele bătrâne, în timp ce tu te învârteai cu bărbații. Ce-mi poți spune? Închideți gura! Țipa Zoia Petrovna ca o victimă. Ieși afară! Nu mai am fiu! Atunci bine! Râse el. Sper că îți vei aminti mereu că am murit pentru tine. Dar Zoia Petrovna nu era obișnuită să se retragă. Dacă l-a născut pe Iura ca să devină sclavul ei, atunci așa trebuia să fie. Tatiana, da, pe ea o respecta. Dar acest idiot? Ei bine, era o copie a tatălui, la fel de slab. Mama era convinsă că fiul se va întoarce cu siguranță la ea. Zoia Petrovna nu putea să se îndoiască de neatractivitatea ei. Dar a trecut o lună, alta, a treia, o jumătate de an, iar Zoia Petrovna a început să se îngrijoreze. Și vampirul ei interior s-a înfometat, de asemenea. Vecinii nu-i mai dădeau atât de multă energie, o compătimeau pe săraca. Dar ce? Poți să te hrănești din mila lor? Era nevoie de un scandal. Abuz psihic. Trebuia să-i arate acestui prost locul lui, iar vecinii nu puteau să-i spună asta. Era greu să manipulezi cu ei. După 1 an și jumătate, Zoia Petrovna a avut primul ei atac. A dezvoltat brusc anemie din cauza suferințelor. Fiul ei a părăsit-o, iar acum ea murea săracă. Vecinii l-au găsit pe Iura, dar el nici măcar nu a venit. Zoiei Petrovna nu i-a plăcut deloc, el nu mai ținea cont de ea.
A intrat în jocul de familie. Zoia Petrovna l-a chemat pe Tatiana cu soțul ei. Aceștia puteau să vorbească. Dar eu îi voi arăta. Își agita pumnii sora. Nesimțit. Mamă, Alexandru îi va arăta. Se uită ea la soț. Acesta nu se trezise încă după petrecerea de ieri, a dat din cap și a ieșit în bucătărie în speranța de a găsi undeva saramură. Dar Zoia Petrovna nu era o gospodină. Era obișnuită ca vecinii să o asigure cu provizii de iarnă, iar cum era aprilie, ea epuizase de mult rezervele de pe balcon. Tatiana învățase în acești ani să joace la fel de bine ca mama. Își urmărea scopurile. Pe de o parte, o urăște pe Iura, iar pe de altă parte, mama o întreținea cu pensia ei, iar acum, când Iura a plecat, Tatiana nu mai primea niciun ban de la ea. Mamă, îți promit, se va întoarce la tine, a declarat ea cu încredere, eu voi vorbi cu el. La 20 de ani, Tatiana s-a agățat de gâtul unui băiat bun. Din păcate, Alexandru s-a căsătorit cu ea nu a vrut niciodată să lucreze. Da, în acea vreme era finanțată de mama ei, iar mai târziu vom afla despre această sursă. Apoi, Tatiana a născut 2 copii. Alexandru s-a dovedit a fi un bărbat slab. Tatiana l-a stors atât de mult, încât a început să bea. Era imposibil să trăiești cu ea. Iar copiii creșteau la fel de cruzi ca și mama lor. Tatăl nu conta pentru ei. În schimb, Tatiana era convinsă că este foarte puternică. A reușit să-l controleze pe soțul ei. El nu era doar sub tocurile ei, ci era acea pulbere care se agăța de el. În general, Alexandru a fost dat afară de la muncă, iar acum se angaja aici și acolo. Adesea se făceau petreceri. Tatiana se certa mereu cu el, dar nu putea face nimic. Acum puteau sta săptămâni fără bani, dar femeia nu voia să muncească. Nu era în regulile ei. De ce s-a căsătorit? Ei bine, de ce? Ca soțul ei să o hrănească. În ciuda faptului că mama, în cuvintele ei, era bolnavă, fiica nu se gândea să aibă grijă de ea. Tot timpul se referea la copii. De fapt, i-a născut tocmai pentru a umple toate golurile. Și iată că Tatiana s-a îmbrăcat în cele mai bune haine, și-a făcut o coafură și s-a îndreptat spre confruntare. Desigur, a luat cu ea copiii, pentru a părea mai convingătoare. În prezența lor nu putea minți. Femeia a aflat unde lucrează fratele ei mai mic, deși ea niciodată nu l-a considerat așa. El nu era doar un vagabond, ci un maniac, pentru că mama l-a născut de la un violator. Ce vrei? Ieși la ea, Iura. Nu vreau să te cunosc și nu voi vorbi cu tine. Nesimțit. Mama moare, iar ție nu-ți pasă. S-a năpustit asupra lui sora. Te voi da în judecată? Pe ce motiv? S-a pierdut băiatul. Nu am luat nimic de la ea. Apartamentul ei nu-mi trebuie. Totul. Lăsați-mă în pace. Nu poți să-ți părăsești mama, a declarat Tatiana. Ești obligat să ai grijă de ea. Are nevoie de medicamente scumpe. Mințea ea. Ei bine și ai grijă de ea. Apartamentul este al tău, iar eu nu am nicio legătură cu asta. A ridicat din numeri Iura și a plecat. Tatiana era înnebunită de furie. Cum putea acest brotac să-i refuze? Îi amenința tot timpul. Nici copiii nu au ajutat. Aceștia priveau cu atenție cum se comporta mama, pentru a învăța aceste abilități în viitor. Nimic. Tatiana s-a întors acasă. Nu știa ce să facă. Femeia rămăsese complet fără finanțare, iar fratele ei era de vină. Bine că, până atunci, Iura o cunoscuse pe Anna, se întâlneau de o lună. Fata a înțeles imediat că tânărul nu știa ce este dragostea. În plus, el i-a povestit cu inima despre iadul pe care mama lui l-a creat. Din exterior, era evident că Zoia Petrovna se comporta complet inadecvat, iar, deoarece Iura era în mijlocul tuturor acestor lucruri, era mai greu pentru el să înțeleagă totul. Iura, nu ești obligat să suporți totul, i-a spus ea odată. Dacă ea nu reușește să joace rolul de mamă, de ce ar trebui să rămâi pentru ea fiu? Numai când amândoi vor să fie mamă și copil, atunci se poate numi mamă și fiu, mamă și fiică, iar în celelalte cazuri sunt oameni străini. Trebuie să-ți construiești propria viață. Anna, înțelegi, atâția ani am încercat să-i dovedesc că merit dragostea ei, a răspuns el printre lacrimi. Nu înțeleg de ce mă urăște atât de mult. Nu i-am făcut niciodată nimic rău. Iura, ești sigur că ea o iubește pe sora ta? A pus fata o întrebare ciudată. Asta poate fi și o iluzie. De ce nu i-a luat pe nepoți la ea? De ce nu le cumpără nimic? Poate că o ajută pe Tatiana cu bani, dar cum poate să nu vrea să comunice cu copiii?
Mi se pare că ea nu a iubit niciodată pe nimeni, nu doar pe tine, ci și pe ea, înțelegi? Nu poți iubi selectiv. Oamenii fie sunt capabili să iubească, fie nu pot exista favoriți. De ce în această situație Tatiana nu o va lua la ea? Căci amândouă au jurat că sunt mamă și fiică. Dar nu. Nici una, nici cealaltă nu vrea să-și asume responsabilitatea. Nu au nevoie una de cealaltă. Așa că nu crede că mama ta nu te-a iubit doar pe tine. Ea nu a iubit-o nici pe sora ta. Tânărul s-a gândit. I s-au părut cuvintele Annei rezonabile. Este adevărat că mama nu era deloc interesată de problemele Tatianei. Se bârfea cu ea, dar ca să-i propună să ia copiii ei timp de o săptămână sau să meargă la piață și să-i îmbrace, așa ceva nu s-a întâmplat niciodată. De fapt, Zoia Petrovna îi dădea Tatianei bani doar ca să scape de ea. Iura a realizat rapid că cineva îl înțelege. S-a atașat imediat de Anna, iar foarte curând tinerii au realizat că se iubesc. După 8 luni s-au căsătorit. Ce? Au ajuns zvonurile la Zoia Petrovna. Această ticăloasă nici măcar nu m-a consultat, dar eu îi voi arăta. Va ști cum să rezolve problemele fără mamă. După prima întâlnire, Tatiana i-a mai făcut câteva vizite fratelui. El nici măcar nu vorbea cu ea. Dar după vestea despre căsătoria lui, toți erau pe jar. Ce dacă ea este o escroacă, se plimba nervos prin apartamentul mamei, ea îi va lua apartamentul tău. Oamenii care fac rău văd întotdeauna un răufăcător în fiecare om. În ochii lor, atât Zoia Petrovna, cât și Tatiana erau sfinte, iar această Anna era cu siguranță un demon. Trebuie să facem ceva urgent. Săr Zoia Petrovna. Ai legături? Te rog, ajută-mă. Tatiana nu se deosebea de mama ei, așa că unchiul soțului ei alcoolic era capitan de poliție. El putea rezolva toate problemele. Nu știu, se bâlbâia ea, pentru că fiecare cuvânt al ei era o minciună. Ei bine, Alexandru va vorbi cu el. Dar au trecut câteva zile și Zoia Petrovna a avut o idee genială. Doamne, ce proastă sunt! Râdea ea, uitându-se în oglindă. Dacă l-aduc înapoi, iar el vine cu ea, atunci sunt salvată. Acum amândoi vor lucra, iar Anna va face și treburile casnice. Voi continua să-i dau pensia Tatianei, ca să nu mă mai deranjeze, căci copiii ei mă vor înnebuni. Să aibă grijă de acești nenorociți, căci nu am nevoie de ei. Mama a sunat rapid fiicei și a cerut cu lacrimi să nu vorbească cu Iura. Zoia Petrovna i-a spus Tatianei despre ideea ei. Aceasta i-a plăcut și ei. Dar cum să-l aduc înapoi? Se gândea mama Tatianei. El nu a mai venit la mine de aproape 2 ani și jumătate. Doar să apeși pe milă, a declarat fiica cu încredere. El nu va veni la tine din alt motiv. Așa că Zoia Petrovna a ajuns la 0 hemoglobină, apoi a dispărut toată măduva osoasă, iar apoi a căzut un rinichi. Femeia nu se distinge prin educație, la fel ca și vecinii ei, așa că a folosit tot ce a putut. În cele din urmă, Zoia Petrovna a fost dusă la spital, epuizată, nu mai putea merge. Nimic nu au găsit la ea, dar femeia era foarte slabă, nu putea merge, a fost tratată o săptămână și a fost externată. Hrăniți-o bine, scoateți-o la aer proaspăt, a spus la externare doctorul Iura. După câteva luni, puterea ei va reveni și va putea din nou să devină independentă. Nu are nicio boală gravă, este doar apatie. Anna a văzut că soțul ei nu știa ce să facă. Ea a propus să stea câteva luni la mama lui. Ani, tu nu știi demonul acesta, a suspinat el, cu atât mai mult sunt sigur că cu ea totul este în regulă. Ei bine, dacă este așa, atunci de îndată ce vom vedea asta, ne vom muta imediat de la ea. Ne vom lăsa apartamentul nostru, a propus ea. Cu o mare reticență, Iura a fost de acord. Gândul de a rămâne în apartamentul mamei îl apăsa foarte mult. Acolo nu era aer, mai ales că Iura își amintea tot ce se întâmplase acolo. Așa a început ceea ce Iura se temea chiar să gândească. Nu mai avea sentimente pentru mama lui, dar Anna avea dreptate. Va face pentru ea ultima favoare și vor pleca de acolo. Fata termina anul 5 și lucra. Tânărul nu a reușit să se înscrie la facultate, pentru că era imposibil pentru el să combine munca cu studiile. A trebuit să aleagă să-și întrețină familia, mai bine zis, mama lui, când încă locuia cu ea. Iura visa să plece din orașul natal și să se înscrie la cursuri la distanță. Plănuiau cu Anna să facă asta toamna, iar până atunci mai era încă jumătate de an. Iura se prefăcea că este un înger. Zoia Petrovna. Ochii ei străluceau de bunătate. Chiar și Anna a fost deranjată de asta. Dar nu putea un astfel de fluturaș divin să fie atât de rău. Fata a devenit suspicioasă. Încerca să-și asculte inima, nu ochii.
iar inima îi spunea atung, ceea ce înseamnă atenție, pericol. Ani, am vrut să te cunosc de mult. A luat Nora de mână, bolnavă, măcar înainte de moarte să mă bucur de fiul meu. Seara, tinerii s-au culcat. Amândurora le era neliniște în suflet. Iura, ne vom descurca, l-a îmbrățișat soția. Nu te îngrijora, mă voi putea apăra singură. El tăcea. Vroia doar să o apuce pe Anna de mână și să fugă. Nu credea în o astfel de transformare a mamei sale. O cunoștea prea bine. Ea este foarte vicleană, a șoptit el. Dar noi vom fi mai vicleani, a strâns-o pe soție la el. Nu voi lăsa să te rănească. Zoia Petrovna era foarte mulțumită. Din fericire, nu putea să închidă ochii de bucurie. Totuși, cum voia să-și îndeplinească scopul până la capăt, nu știa încă. Principalul lucru era că fiul ei, Sosnuhoi, era în puterea ei și acum putea face cu ei tot ce dorea. Dar, ca toți răufăcătorii, Zoia Petrovna se înșela grav. Încrederea ei în sine a trădat-o. Și lipsa de viziune, de asemenea. Astfel de oameni pot calcula următorul pas, dar le lipsește complet capacitatea de a vedea la ce va duce acest pas. Am putea spune că toți oamenii de acest tip sunt miopi. Prima săptămână a trecut, spre surprinderea tuturor, liniștit. Anna deja scria lucrarea de diplomă, lucra, venea la începutul orei 6, iar Iura de obicei după ora 8, așa că întreaga îngrijire a soacrei a căzut pe umerii fragili ai fetei. Anna nu se împotrivea, îl iubea pe Iura, în plus, voia să înțeleagă cine este Zoia Petrovna. Ani, dacă ai ști cât de mult îmi iubesc fiul meu Iura, ștergea lacrimile soacra, am un băiat atât de minunat. Nu o deranja. Nu că Anna era la curent cu rinichiul ei uscat și lipsa de măduvă osoasă. Zoia Petrovna părea că îi învăluie mintea, iar aceasta înceta să mai gândească, dacă era hipnoză sau altceva. Dar Zoia Petrovna controla asta. Nu erau îndoieri în acest sens. Anna s-a trezit. Credea că a crezut în bunătatea ei supraomenească. Zoia Petrovna, ca o șarpe, vorbea cu bâlândețe cu înțelepciunea ei. Vecinii o păcăleau. Zoia Petrovna îi manipula de mult cum voia. Anna a chemat-o pe soacră, de îndată ce aceasta a intrat. Ani, vino aici. Vocea ei suna agitată. Ce s-a întâmplat, Zoia Petrovna? S-a dus imediat la ea Nora. Te doare ceva? Ce ai? Mă doare, desigur, a strâmbat fața. Dar aș vrea să vorbesc serios cu tine. Anna, astăzi a venit la mine un om. Baba Niura și-a adus un ruda. În general, este doctor. Are clinica lui. M-a examinat, mi-a ascultat plângerile. Mâine o va aștepta pe Tatiana pentru a-mi da medicamentul de care am nevoie, altfel acești doctori din spital nu știu nimic, așa că voi muri. Dăm bani, căci Tatiana nu lucrează acum. Am nevoie de 5.000 și pentru taxi, altfel va veni cu copiii. De ce nu putem cumpăra medicamente din farmacie? S-a îndoit Nora. Mă voi uita pe internet. Poate că sunt mai ieftine. Ai notat numele? Trebuie să căutăm și în alte locuri. Nu, Zoia Petrovna s-a întunecat. Mi-a spus, dar nu am reținut. Îți spun, Tatiana va merge mâine la doctor și va aduce medicamentele. Sunt rare, dar le are. Bine, seara va veni Iura și vom vorbi cu el. A zâmbit Anna, a observat imediat cum s-a stricat dispoziția Zoiei Petrovna. Seara a avut loc o discuție. Iura a vorbit cu mama lui, ea continua să insiste pe poziția ei. Bine, îți voi da bani, da. Nu își îndepărta privirea de la ea fiul. Dar dacă mai ai nevoie, restul va plăti Tatiana. Dar ea are copii. Mama a sărit de pe pat. Ai puțină conștiință. Exact. Să aibă ea conștiință, a fost de acord fiul. Totul, nu voi mai discuta pe această temă. De îndată ce te vei ridica, vom pleca imediat. Maxim ne vom opri la tine 2 luni. Dacă vei continua să te simți rău, atunci să o ia Tatiana la ea. Iura, nu poți să-ți abandonezi mama? A început să plângă Zoia Petrovna. Mă lași singură? De ce singură? A intervenit Anna. Aveți o fiică, iar ea va avea mai multă grijă de voi decât noi. Zoia Petrovna era furioasă. Nu se aștepta la așa ceva. Această mizerie trăiește în apartamentul ei și își impune regulile. Femeia s-a întors cu spatele la perete și a refuzat cina. Iura nu a insistat. Iura, nu înțeleg deloc pe Tatiana, a suspinat soția. Ea este mama ei. Și,
Așa cum spui, tot timpul s-a bătut în piept cât de bună fiică este. De ce nu are grijă de ea? Pentru că nu îi pasă, a răspuns el. Ea este doar acolo unde este profit. Atâta timp cât mama are apartament, menține legătura cu ea. Și dacă ar rămâne pe stradă, crede-mă, dragostea ei s-ar termina imediat. Se merită una pe alta. Zoia Petrovna s-a asigurat că dimineața fiul și soția au plecat la muncă și imediat a sunat fiica. Vino, ia banii, s-a bucurat ea. Dar cum îți voi trimite? Eu nu mă ridic, iar pensia mi-o dau în mână. Tatiana a venit repede. A trimis copiii la școală. De fapt, de obicei se ocupa soțul ei de asta. Fiica, fericită, a îmbrățișat-o pe mamă. Mamă, mulțumesc mult, dar asta nu este suficient. Poate că mai poți lua de la ei? A privit-o pe ea Tatiana cu milă. Alexandru avea o muncă, dar a ratat-o din cauza beției. Oh, mamă! A început să plângă. Simt în inima mea. Va veni ziua și ne vom muta la tine. Ai înnebunit! A sărit Zoia Petrovna. Sunt bolnavă, mai ales că tu nu vrei să lucrezi. Mamă, dar ai spus că apartamentul va fi al meu. Atunci care este diferența când mă mut la tine? A zâmbit Tatiana. Această perspectivă nu i-a plăcut deloc mamei. Înțelegea perfect că fiica va începe să ceară pensia ei, iar ea va sta acasă. Numai după moartea mea, a fluturat mâinile mama, nu te voi lăsa mai devreme. Nu trebuie să-mi faci aici. În plus, Iura cu soția lui locuiesc cu mine. Dacă ai nevoie de bani, gândește-te singură la ceva. Dar ce? S-a enervat Tatiana. Nu mă lasă să intru la coafor. Nu pot să-mi fac un manicură normal. Cer să plătesc datoria. Și dacă nu am? Știi, Tatiana, nu fi atât de nesimțită. Am investit atât de mulți bani în tine. Toate banii lui Iura au mers la tine, așa că acum descurcă-te singură. Nu te voi ajuta. A încrucișat Zoia Petrovna brațele pe piept. Bine, poate voi spune că ai nevoie de bani și pentru examinare, a privit fiica la mamă. Voi încerca să obțin 7.000 de la Anna. Tatiana nu a reușit să apese pe milă. Mama nu i-a dat niciun ban din pensia ei. Vrea să mă ruineze complet. A intrat în ascunzătoarea ei, când fiica a plecat. Acolo, în orificiul din perete, își păstra comorile. Cu acelea, Zoia Petrovna putea cumpăra încă un apartament sau poate chiar o mică casă. La vremea respectivă, oamenii îi aduceau bine, iar amanții ei o susțineau. Nu vă voi da nimănui, îmbrățișa ea comorile adunate cu muncă grea. Sunt doar ale mele. Exact din cauza lăcomiei, Zoia Petrovna nu putea să-și permită să cheltuie banii ei. Era gata să suporte nevoile, doar ca economiile ei să se acumuleze. Aceasta îi aducea femeii o bucurie atât de mare, încât pur și simplu înnebunea de euforie. Banii aveau o mare putere asupra ei. Vrea să se mute la mine, murmura mama. Aha, așteaptă. Și așa toate pensiile lui Iura au mers la tine, iar tatăl lui nu a ezitat să cheltuie bani. Cum Zoia Petrovna intenționa să-și ducă banii în lumea de dincolo, nu știa, dar era convinsă că ei o vor urma. În acea seară, totul a decurs ca de obicei. Iura a văzut că mama lui stă fără dispoziție, lui nu-i păsa, Anna a hrănit-o și au plecat la ei. Nora a spus că va pleca mâine pe la 10, trebuia să se întâlnească cu șeful înainte de prânz. Zoia Petrovna a scris repede un SMS fiicei. Tatiana a trecut peste sine, s-a trezit foarte devreme pentru a o prinde pe Anna. De obicei soțul ei se ocupa de a duce copiii la școală. Bună dimineața, zâmbea Tatiana. Iată-ne că ne-am întâlnit. Măcar să te cunosc. Eu sunt Tatiana. Bună, a palidit Anna, nu-i plăceau deloc vizitele surorii lui Iura, ea nu avea deja simpatie pentru ea. Îți mulțumesc foarte mult pentru bani, pentru medicamente, vorbea repede vizitatoarea. Ieri am dus totul. Anna, vreau să vorbesc serios cu tine. Fără mama. A trecut ea la șoaptă. Fata s-a așezat pe scaun și a început să aștepte. O îndoială o chinuia, dar a decis să afle ce s-a întâmplat de data aceasta. Anna, doctorul a spus că totul este foarte grav. A spus Tatiana în liniște. Trebuie să facă remene și CT. Au cei mai buni doctori în clinica lor. Din păcate, Alexandru întârzie banii. Te rog, plătește tu, iar toate celelalte cheltuieli le voi lua eu. Este ultima dată. Te rog, nu o abandona pe mama. Poate că îi vor refuza picioarele. Și a început să plângă. Bine, a răspuns cu răceală soacra.
Anna s-a dus în camera ei și a adus Tatianei 7.000. Restul pe cheltuiala ta, a pus ea condiția. Tatiana a zâmbit, dar zâmbetul ei semăna mai mult cu un zâmbet de răutate. În sinea ei, o blestema pe fată. Proastă, acum vei da toți banii mie, o amenința vizitatoarea, sau vom vedea cum tu și soțul tău veți fi dați afară din apartamentul meu. Nu s-a dus la institut. Nu a spus nimic lui Iura, a decis să vorbească cu el seara. Între timp, Tatiana, mulțumită, a intrat în butic și și-a cumpărat pantofi noi. Îi dorea de mult. În ultima vreme, părinții lui Alexandru îi dădeau personal bani pentru copii, puțin, dar totuși. Zoia Petrovna și-a învățat foarte bine fiica cum să fure corect. Femeia era obosită să se prefacă bolnavă. Voia să stea afară, să discute cu vecinii. Desigur, în fiecare zi veneau delegații. Nimeni nu rămânea indiferent la durerea ei, dar este o diferență între a sta întins și a merge. Totul o plictisea. Zoia Petrovna mergea dintr-o cameră în alta. Verificase deja ce are fiul ei. La Anna nu aveau nici măcar haine deosebite. Trăiau plictisitor cu Iura. Zoia, pe de altă parte, în tinerețe, era altceva. Niciun bărbat nu putea rămâne indiferent. Câți bărbați a făcut să înnebunească? Chiar și pe Anton, un plângăcios, l-a putut aduce în pat. Bine că nu am făcut avort, a spus ea cuiva. Uite, Anton, cât am plătit pentru acest idiot. Trebuie să naști timp de 20 de ani de la acel bărbat care apoi îți va plăti. Zoia Petrovna nu dorea să-și amintească vremurile de odinioară, mai ales că Anton nu o interesa niciodată. Și, în general, să plece. Iura, o copie a lui, așa că Zoia era supărată pe inginer. Nu a reușit să nască un fiu pe care și-l dorea. Iura nu își înțelegea deloc mama. Nu vreau să mănânc această prostie, a privit stăpâna în frigider. Nici pești roșii nu îmi cumpără, nici ciuperci nu prăjesc. Să stea ei la dietă, eu vreau să mănânc. Zoia Petrovna a intrat într-o ascunzătoare, unde se afla slănina afumată. Cineva din vecini a adus-o, iar prânzul a fost delicios. O ceva o îngrijora. Iura nu îi acorda atenția cuvenită. Și, în general, se simțea ca un străin, totul era cumva uscat, fără emoții. Zoia Petrovna nu era pregătită pentru o astfel de situație. Trebuia ca emoțiile să explodeze, ca fiul să plângă în fiecare zi deasupra patului ei. Bine, voi gândi la ceva. A terminat ultimul bucățel de slănină. Atâta timp cât ei locuiesc în apartamentul meu, totul va fi după regulile mele. Ani, pe asta se termină totul, a spus Iura seara. Nu suntem aici pentru a cheltui toți banii pe ea. Dacă Tatiana mai menționează odată că mamei îi trebuie ceva, spune-mi imediat și eu îi voi răspunde. Am avertizat-o că a fost ultima dată. Apropo, să vedem când va aduce pastilele. A spus că doctorul a comandat, a răspuns soția. Și Zoia Petrovna și fiica ei s-au obișnuit să fie considerate cele mai inteligente. Niciuna dintre ele nu s-a obosit să-și acopere minciuna. După 3 zile, Anna a văzut pe noptiera soacrei câteva borcane, a citit rapid numele. Fata a terminat să o hrănească și a scos telefonul. După 5 minute, părul ei s-a ridicat. Erau vitamine simple, care în total costau 500 de ruble. Ce este asta? S-a adresat ea Zoiei Petrovna. Acestea nu sunt medicamente. Acestea sunt suplimente alimentare. Nu pot trata. În plus, costă câțiva bani. Nu știu. Asta mi-a dat doctorul, a răspuns calm soacra. Și mi le-a adus după prânz. Bine, voi vorbi cu ea, a spus Anna cu furie. Zoia Petrovna, starea ei a speriat-o puțin. Da, acum este la părinții soțului, mama lui este de asemenea bolnavă. A încercat cumva să o îndulcească pe noră. Voi vorbi eu cu ea mâine dimineață. Anna i-a spus lui Iura despre tot. Acesta voia deja să facă un scandal mamei, dar soția l-a oprit. Am un plan, a zâmbit ea viclean. Foarte curând vom afla totul, i-a promis ea soțului. Zoia Petrovna a sunat-o pe Tatiana. Aceasta a trimis-o pe noră la naiba și s-a liniștit. Mama s-a revenit, de asemenea. Doamne, va mai da ordine în casa mea. Uite! S-a întors la vechea ei furie. Pe ce bază ar trebui să îi raportez? Ce pastile au adus? Așa trebuie. Murmura ea pentru sine. Dimineața a început ca de obicei. Soții au plecat de vreme la muncă. Zoia Petrovna încă dormea. De fapt, nu s-a mai trezit atât de devreme de mult. Era începutul orei 11.
Femeia, după baie, s-a îndreptat spre bucătărie. Se întorcea deja cu nasul de la ceea ce îi dădeau la prânz. Anna punea micul dejun pe noptiera ei, iar la 2 după amiaza de obicei venea vecina care îi aducea prânzul. Dar totul era cumva fără gust. Femeia se obișnuise să mănânce consistent și gras, iar aici erau supe cu legume, piept de pui degresat. Ei bine, este asta mâncare? Ce avem aici? Răsfoia ea produsele de pe raft. Caviar negru. De ce nu mi-l dau? Zoia Petrovna era atât de prinsă de treburile ei, încât nu a auzit cum cheia s-a întors în ușă. În apartament a intrat Anna fără zgomot. Ea stătea liniștită și observa ce făcea soacra, iar aceasta se răsfoia în frigider și își mângâia burta. Ce proastă! A înjurat ea. Trebuie să mă hrănesc normal, iar ea economisește pe mine. Dar nimic. Tu, Anna, încă nu mă cunoști. Va veni o zi și te voi da afară. De ce să aștept? A auzit Zoia Petrovna, o voce în spate, și s-a panicat. Asta nu se aștepta. Tu? Ce faci aici? Nu știa cum să se justifice soacra. Trebuie să fii la muncă. Am venit să văd cum vă simțiți. Văd că bine, a râs Anna. Ei bine, spectacolul s-a terminat? Nu vă obosiți. Mă voi întoarce de la muncă și voi aduna lucrurile noastre. Astăzi ne vom muta cu Iura. Știi cine ești? Nu putea să găsească cuvintele potrivite. Demon! Mănânci caviar negru cu lingurița, iar fiica mea cu copiii flămânzește. Dar, pe de altă parte, această imitație, a râs Anna, iar, pe de altă parte, când a născut, s-a gândit că va trebui să hrănească acești copii. Zoia Petrovna nu a avut timp să-i spună nimic. A ieșit rapid pe ușă și a zburat din apartament. Mizerie! A devenit palidă de furie soacra. Pleacă, iar fiul meu va rămâne cu mine. Cuiva îi amenința cu pumnul, dar îți voi face eu. Iura, totul este o minciună, plângea soția. Am prins-o. Stătea lângă frigider și îmi demonstra că trebuie să-mi hrănesc fiica. Îți dai seama? Caviarul nostru negru, care de fapt nu este negru, nu i-a plăcut. Noi câștigăm milioane, iar săraca Tatiana cu copiii nu are ce mânca. Anna, ne vom întoarce acasă împreună, a răspuns el. Vom aduna lucrurile. Și astăzi ne vom muta. Slavă Domnului, totul. Am crezut că este o altă minciună, nu mă voi mai lăsa păcălit. A muncit cum a putut în acea zi, tremura. A întâlnit pentru prima dată un astfel de om care nu îi pasă. Zoia Petrovna nu îi păsa de nimeni, pentru ea erau importante doar propriile interese. Cum nu înțelege că pentru asta va trebui să plătească, nu putea să-și explice Anna comportamentul ei. Era atât de sigură că poate face orice. Doamne! Asta este chiar dincolo de prostie. Asta nu este orbire, este o negare completă a realității. Pur și simplu a căzut din ea. Dar o surpriză și mai mare o aștepta înainte. Iura și soția s-au apropiat de apartament. Ușile erau deschise. Acolo, în hol și în camera mamei, erau mulți oameni. Lângă mama pe moarte stătea Tatiana și plângea. Iată-o! A sărit ea. Ea mi-a otrăvit mama. Chemati poliția! A strigat sora lui Iura. Ce înseamnă că mi-a otrăvit? S-a speriat Anna la început. Vecinii se uitau la ea de parcă erau gata să o sfâșie. Nora a apucat rapid telefonul, a pus pe speaker. Mai întâi Anna a chemat ambulanța. Apo! Vă rog, trimiteți un psihiatru, a cerut fata. Da, poate că va fi necesară internarea în spitalul de nebuni. Pacientul are toate semnele. Ce? Zoia Petrovna s-a revigorat imediat, care deja era pe moarte de 2 ore. Tu trebuie dusă la spitalul de nebuni. Eu sunt complet sănătoasă. Vecinii au început să șoptească. Zoia Petrovna s-a năpustit asupra Annei cu pumnii, îi venea să-i smulgă părul. Ei bine, ați văzut cine este mama mea? S-a adresat Iura celor adunați. Și v-am spus că ea vă minte constant, iar voi, măgari, ați făcut din demon o sfântă. Câți bani i-ați dat? Câte produse ați adus? Ea pur și simplu v-a folosit. Mama mea a fost întotdeauna sănătoasă. Nu doar că ea a strâns taxe de la voi, dar a dormit și cu bărbați pentru bani. Taci, s-a năpustit asupra Zoiei Petrovna. Nu a fost niciodată așa. Ei bine, dacă amanții tăi îți dădeau bani, cu ce te diferențiezi de? Nu a terminat, pentru că Tatiana a intervenit, strigând mai tare decât mama. Monstru! Nenorocit! Ce ești tu și ce este tatăl tău?
violatori și maniaci. A călcat cu picioarele. Femeia încerca să-i zgârie fața fratelui. Vecinii încercau să o oprească. Cineva a plecat. În cele din urmă, au înțeles cine era de fapt Zoia Petrovna. Acum le-a venit în minte că regele era gol. Cineva voia să vadă până la capăt cum se va termina povestea. Anna, cum a putut, a apărat soțul de Tatiana, care era nebună. În cele din urmă, ambulanța a sosit. Au înțeles rapid despre ce este vorba și au chemat poliția. După o jumătate de oră, Anna și Iura își adunau liniștiți lucrurile în prezența polițiștilor, pentru ca acești nebuni să nu le pună ceva în cârcă. Să mori! A strigat Zoia Petrovna. Să-l lași, mama, poate doar nenorocitul. Trebuie să-l închideți. A cerut ea. Acum te voi trimite la spitalul de nebuni, a amenințat-o sergentul, iar femeia în sfârșit și-a închis gura. Tatiana stătea și plângea. Pentru ea totul era terminat. Doar că a reușit să se laude odată în noile ei pantofi, și așa, o capcană, fluxul de bani a fost complet oprit. Din păcate, până acum narcisismul, psihopatia și paranoia nu sunt considerate boli mentale. Ele nu sunt tratate, și pe bună dreptate. Poate că atunci ar fi fost mult mai puține astfel de Zoi și Tatiane, pe care societatea le consideră complet normale. Atunci oamenii ar fi fost conștienți că printre noi există astfel de exemplare, fără empatie, fără sentiment de vină, și majoritatea s-ar fi ferit de ele, astfel încât aceste Zoia și Tatiana nu ar fi putut folosi în scopuri egoiste pe alții, nu ar fi făcut faptele lor murdare prin mâinile lor. Desigur, reputația Zoei Petrovna s-a clătinat grav după acest incident, dar totuși au mai rămas niște proști care nu credeau nici în ochii și urechile lor. Și totuși, cei mai importanți vecini s-au întors de la ea. Nu mai putea să le spună nimic. Minciuna pentru a se salva pe sine nu mai funcționa. Bunicul de la etajul 3 era extrem de mulțumit. În sfârșit, justiția a triumfat, iar această fiară a fost pedepsită. La început, Zoia Petrovna a provocat teroare. S-a certat cu toată lumea, dar foarte repede. A fost pusă la punct, astfel încât mândria ei, la fel ca și sfințenia, a dispărut rapid. Nu putea face nimic fără ceilalți. De fapt, în Zoia Petrovna nu a existat niciodată putere. Ea doar știa să convingă. Și iată că, după o lună, a început să se ofilească. Nu mai avea suport. Banii nu-i mai aduceau, nici mâncare. Tatiana s-a întors împotriva mamei. O suna tot timpul și îi cerea să-i dea jumătate din pensie. Am copii mici flămânzi, striga ea. Ești obligată să mă ajuți. Pleacă din apartamentul meu. Vreau să-l vând. Du-te dracului. A numit Zoia Petrovna direcția pentru prelungirea ei. Nu mai suna, să nu mai fie picioarele tale și ale nenorociților tăi în apartamentul meu. Așa s-au așezat toate la locul lor. În sfârșit, și mama, și fiica și-au arătat sentimentele adevărate una față de cealaltă. Au trecut 2 luni, Anna a început să-și revină încet. Examinările au fost date, rămânea doar diploma, iar apoi se pregăteau cu Iura să plece. Deși mama lui nu o mai deranja, el nu voia să rămână în orașul natal sub nicio formă. Iura lucra în continuare la fabrică, încercând să ia cât mai multe ore, astfel încât în primele zile în orașul străin să nu le lipsească nimic. Iura, te caută cineva, l-a distrat vocea brigadierului. Ieși câteva minute. Cine? A palidit el. Poate mama? Nu voia deloc să o vadă. Sau sora? A încercat să se pregătească pentru oaspeți. Nu, un tip, bine îmbrăcat, a ridicat acela din umeri. Hai mai repede, te așteaptă. Iura a mers spre poartă cu o mare neliniște. În acele 10 minute, a trecut prin minte o mulțime de variante, de la faptul că mama lui sau sora au făcut ceva rău, până la faptul că, dimpotrivă, au scris ceva despre el. Bună ziua! S-a apropiat de el un bărbat bine îmbrăcat, de vreo 50 de ani. Ești Iura? Tânărul a dat din cap. Nici nu putea să-și imagineze ce l-aștepta. Iura se uita în tăcere la străin. Trebuie să fie. A lăsat acest nume. A văzut tânărul cum mâinile bărbatului tremurau. Ce vrei? Inima lui bătea puternic. Ești aici din cauza mamei? A ținut respirația. Nu, sunt aici din cauza ta. Iura, eu sunt tatăl tău, a spus el brusc, iar picioarele tânărului s-au îndoit. Sunteți tatăl meu? Totul s-a învârtit în fața ochilor lui și s-a sprijinit de gard. Îmi pare rău că abia acum am putut să mă întâlnesc cu tine, a continuat oaspetele. Nu semăna deloc cu violatorul pe care Zoia Petrovna l-a descris. Voi spune o chestie groaznică,
Dar nu știu cum s-a întâmplat, a coborât bărbatul capul. Mama ta! A tăcut el. Sărbătoream o sărbătoare. Atunci m-am despărțit de prietena mea, mai bine zis, ea m-a părăsit. Aveam 25 de ani. Abia începeam să lucrez. În general, am băut cu toții, eu din supărare, ceilalți din bucurie. Niciodată nu am consumat alcool și eram prea tânăr și m-am simțit rău. Am ieșit dintr-o cameră sufocantă, iar Zoia a venit după mine. Totul se învârtea în fața ochilor mei. Eu doar, nu știu cum, dar noi, eram parcă fără conștiință. Îmi amintesc doar că s-a apropiat de mine și a început să mă sărute. Am încercat să mă apăr de ea, iar apoi totul. Am căzut. Când ne-am întors la muncă, s-a apropiat de mine și a declarat că eu am violat-o. Pur și simplu am înnebunit. Ea avea 40 de ani, iar eu 25. Niciodată nu m-am interesat de femei mai mari decât mine. A trebuit să-i plătesc o sumă considerabilă pentru a nu depune plângere la poliție. Dar apoi, Doamne, ea este chiar mai rea decât am crezut. L-a întrerupt Iura, ea nu este un demon, este pur și simplu un fel de diavol. Dar cel mai teribil a fost mai târziu, s-a uitat distant la el bărbatul. A declarat că este însărcinată. Nu m-a forțat să mă căsătoresc cu ea. O interesa doar banii. Am rugat-o să te vadă după naștere, dar ea mi-a refuzat imediat. Singurul moment în care te-am văzut a fost lângă maternitate, când au externat-o pe Zoia, a făcut o isterie, a spus să nu mă mai arăt, tot timpul amenința că mă va da la poliție. Te rog să-mi faci o favoare. Numește-le Iura, i-am spus atunci. Promit că îl voi întreține, chiar dacă tu nu-mi vei arăta niciodată. Te-am iubit mereu. În mine s-au trezit imediat sentimentele de tată. La 3 luni după nașterea ta, am plecat în practică în Germania și am rămas acolo. Și până la împlinirea vârstei de 21 de ani, ți-am plătit bani în fiecare lună. Zoia a spus că tu studiezi la institut, că educația este plătită. Totul este o minciună. Nu a mai putut Iura și și-a acoperit fața cu mâinile. A început să plângă. Ce fiară! M-a privat de tot. M-a acuzat toată copilăria că m-am născut pentru că a fost violată, că tatăl meu este un maniac și un monstru. Îmi pare rău, fiule. Oaspetele s-a apropiat de el și l-a îmbrățișat. Așa s-au eliberat de durere pentru o vreme. Voiam de mult să vin să te văd, dar nu am reușit. M-am căsătorit cu o nemțoaică. Ai 2 surori. Adevărul este că Berta locuiește în Anglia. Cu timpul, mi-am confirmat calificarea, am muncit mult și mi-am deschis propria mică companie, dar am ținut mereu minte de tine. Soția mea, Helen, nu a fost niciodată împotrivă ca eu să-i trimit Zoiei pensie alimentară pentru tine. Ea te iubește și fetele voiau de mult să se întâlnească cu fratele. Tată! Iura s-a aruncat spre el. Tăticule, cât de mult te-am așteptat! Lacrimile curgeau pe obrașii lui. Îți mulțumesc că m-ai găsit. Ai nevoie de mine. Bărbatul îi mângâia capul și tot timpul spunea ceva în german. Iura știa cu siguranță că acestea erau cele mai bâlânde cuvinte care ar putea fi rostite. Te iubesc, fiule, s-a îndepărtat oaspetele de el. Ești Iura Antonovici Svelov. Aceasta este adevărata ta nume. Întreaga viața lui Iura s-a schimbat de atunci. S-a înțeles să se întâlnească cu tatăl său seara la o cafenea. Tânărul a povestit că are o soție, Anna. Am venit în Rusia de 3 ori în această perioadă, a povestit Anton Alexivici. Bunica și bunicul tău sunt din nord. În una din acele vizite am venit și la Zoia. Tu erai la școală, iar ea m-a dat afară din apartament și a chemat poliția. Aș fi putut avea probleme. Nu am vrut să complic totul, deci până atunci aveam deja cetățenie dublă, iar Zoia putea inventa orice. Aici ai dreptate, a suspinat fiul. Mama este nebună. Nu se va opri de la nimic pentru a obține ceea ce vrea. Am fost singur la părinți. Am visat mereu că se vor muta la noi în Germania, dar nu au fost de acord, a continuat Anton Alexivici. A cerut permisiunea lui Iura și Aniei să sune prin video soției. Helen era extrem de fericită pentru soțul ei și voia să vorbească cu fiul lui. El te-a iubit întotdeauna, traducea tatăl lui Iura. Nu-ți poți imagina cât de mult însemni pentru el. Anton a crezut întotdeauna că vei crește să fii o persoană demnă. Vreau foarte mult să veniți cu Anna la noi în vizită. Poate că vă va plăcea și atunci ați putea încerca să vă stabiliți în Germania. În acea noapte, soții aproape că nu au dormit. Amândoi erau atât de emoționați, iar Iura nu se bucura. În sfârșit, în viața lui a apărut o lumină. Tot răul pe care l-a făcut Zoia Petrovna,
Toate rănile pe care le-a provocat, acum au început să dispară. Ania, vreau doar să trăiesc, a exclamat soțul cu bucurie, sunt gata să mut munții. Doamne, ce fericire este când ești iubit! Știu că dragostea ta m-a salvat, iar dragostea tatălui îmi va deschide noi orizonturi. Ulterior, Ania și Iura nu doar că au mers în vizită la tatăl lor. S-au angajat la el și au obținut vize de muncă. Anton Alexivici spera foarte mult că ei vor rămâne la el. Tinerii s-au obișnuit rapid cu noua viață. Ania a născut un fiu după 1 an și jumătate. El a devenit primul nepot al lui Anton Alexivici. Din când în când, fiicele tatălui lui Iura veneau în vizită. Deși aveau accent, totuși știau să vorbească rusă, astfel că Iura, care, se poate spune, nu a avut niciodată o familie, acum a câștigat nu doar un tată, ci și 2 surori care se diferențiau radical de Tatiana. Berta își construia cariera în Anglia. Ea nu a decis încă dacă va rămâne acolo sau va pleca în SUA. Studia microbiologie, iar frau trăia în Germania, a terminat deja institutul și se pregătea să călătorească puțin prin lume. Au trecut 3 ani. Zoia Petrovna zăcea pe patul ei, ca o statuetă. Simțea că acestea sunt ultimele ore din viața ei. Cei dintre vecini care încă mai comunicau cu ea voiau să sune fiicei, dar aceasta era categoric împotrivă. În acest timp, Tatiana a trimis de 5 ori câțiva bandiți asupra mamei, pentru ca aceasta să-i dea apartamentul, dar nu a reușit. Soțul ei s-a îmbătat complet, iar ea, după ce l-a dat afară, s-a angajat totuși la muncă. Deci Tatianei i-a rămas apartamentul soțului, în care nu a investit niciun ban, ea nu a trăit niciodată în limitele posibilităților sale. Copiii au crescut, au început și ei să-i ceară bani. De fapt, înmormântarea și pomenile Zoei Petrovna au fost organizate de vecini. Tatiana nici măcar nu a venit. Dar a doua zi s-a prezentat, voia să vândă apartamentul cât mai repede. Se temea că Iura va apărea și va pretinde la bunurile ei. Dar a trebuit, ca și toți ceilalți, să aștepte 6 luni. Evident, nu avea de gând să-i spună nimic fratelui. Cu mare greu, Tatiana a așteptat această perioadă. Apartamentul era distrus, avea nevoie de reparații, nimeni nu era pregătit să-l cumpere pentru suma pe care o visa Tatiana. În cele din urmă, femeia s-a predat. O femeie cu mulți copii voia să cumpere apartamentul mamei. Soțul ei a murit recent, 2 copii erau încă minori, 3 studiau, cine la institut, cine la colegiu. Cu un mare scandal, Tatiana a fost de acord cu suma pe care o insista cumpărătoarea. Contractul a fost semnat, iar Tatiana s-a simțit cea mai fericită. Avea în mâini o sumă uriașă. Avea deja un bărbat iubit, așa că se aștepta că acum vor trăi împreună. Mamă, trebuie să facem reparații, a suspinat un fiu, când vânzătoarea a plecat. Aici nu se poate trăi, deși este un apartament cu 3 camere, dar va necesita foarte multe investiții. Grișa, dar de unde vom lua bani? Am împrumutat deja de la toți cei care se puteau, a suspinat femeia. Ei bine, uită-te doar. A început să dezlipească tapetul și să bată în pereți. Mamă, ce este asta? A rămas uimit băiatul, îndepărtând tapetul și văzând o nișă. Doamne! Aici este un tezaur. Au fost doar ei 2. Ceilalți copii nu se întorseseră încă de la școală. Femeia, cu mâna tremurândă, a deschis cutia, iar acolo, 2.783.000, a spus băiatul cu buzele palide. Wow! Fiule, acum îi voi suna și îi voi spune, a strigat mama. Poate că a uitat de acești bani? Nu! L-a oprit fiul. Mamă, ea este o nenorocită. Crezi că o astfel de persoană ar putea uita banii? Niciodată! Doamne, fă-ne o favoare! Nu și-a îndepărtat privirea de la ea. Ei bine, să stea acolo 3 luni. A fost de acord mama. Dacă nimeni nu vine după ei, îi vom lua. Într-o zi, nimeni nu a venit după bani, iar Tatiana a cheltuit rapid banii pe apartament. Iubitul ei a părăsit-o și ea a rămas din nou singură. Ce vor acești bărbați? Plângea ea. Arăt foarte bine, pot satisface pe oricine. De ce mă părăsesc? Cer atât de puțin? Doar să mă întrețină. Oricât de dureros ar fi pentru Tatiana, a trebuit totuși să rămână singură la malul ei distrus.